Salutare băieți și bine v-am găsit la noul sau primul vlog pe acest canal. Da. Astăzi vom face o farsă prietenei mele, Diana, și să vedem ce reacție va avea. Eu o să-i zic că mi-am găsit o iubită și după ea cred că soțul meu va întreba cine și eu îi răspunde: tu, te iubesc mult. Și să vedem ce reacție va avea. Bine, revenim la filmare. Scuzați plânsetul de pe fundal. Nu știu dacă se aude. Așa. Scuzați, mi-am găsit. Așa. Și trimitem. Bam. Și-a găsit iubită. Stai să vedem dacă răspunde. Și dacă nu... 3, 2, 1. Ok, filmează. Mamă, bă, fata acum o să... Nici nu o să mai vorbească cu mine și pe... Eu! Zi, salută YouTube-ul! Știu că te Ricardo, lasă! Bă, lasă! Să moară. Mama, dacă sunt eu. Ah! Mi-a prins, coaie, nu e ok, mi-a prins. Bă, mamă, s-a prins, bă, ce Dă-mă în coasă, vorbesc, bă. Ce zice coaie? În fine, păi, stai să vedem, păi, te iubesc. Oh my god, coaie, ce cringe. Stai să zic, stai, bă, scuzați scrisul meu. Mi-era rușine să zic. Mi-era rușine Să zic. Așa, băi? Gata, nu mai trimite. Mi-era rușine să zic. Ok, hai să vedem. Bă, dacă nu merge, îi zic pur și simplu, salută YouTube. Da, e o falsă. Asta e așa. Da, nu, că se prinde coaie, n-are cum. YouTube. Stai că, bă, vine la noi coaie, bă. Da, vino. Și gen atunci o arăt. Filmează. Da. Las-o așa. Stai. Ești prost, stai, că oprim pe filmare. Deci acum trebuie să apară. Deci o să pun pauză și o să filmez de pe geam când o să vină, Stai, nu. O să filmez de pe geam când o să vină și atunci o să apar cu camera în față și o să zic salută YouTube. Ok. Revenim atunci. Bă, aștept în orice minut să apară, bă. Bă, ce emoții am. Am făcut și o farsă în toți anii mei de YouTube. Bine, dar nu pe canalul ăsta, am mai avut canal. Bine, revenim atunci. Băgăm aici un pic de piano să moră familia mea. Scuzați praful de pe el, dar... De mult. Da, de mult piano și în plus nu a cântat nimeni la el și aia... Ok, așteptăm, hai odată, mișcă-te. Și vreau să mențin că chiar pe bune nu e nicio regizare, adică se poate vedea pe fețele noastre cum o așteptăm. Și jur că nu e nimic, nicio regizare, nimic posibil. E o chestie care mi-a venit în minte. Bă, hai să câștigăm niște like-uri și să fac farsa asta. Bă, coaie. Ba, aștept în jur de 10 minute. Vine coaie, vine. Vine coaie, stai. Aici ne aflăm. Ia uite acolo, vine. Stai aici. Acum apare. Uite de pe ușă. Salută YouTube-ul, Diana. Pasă. Zi și tu ceva la bună. Zi, mă! Te rog, nu mă lovi. Au! Mission failed, wait. În fine. Nu uitați de like. Un subscribe.